Salut! Sunt Dana și asta este emisiunea La Rucsac. Ne aflăm la 7 km de orașul Soroca, în satul Cosăuți. Cosăuți, sau satul Pietrarilor, ne ascunde peisaje mirifice, tainele epocii paleolitice, epoca antică și toate secretele pe care nu vi le puteți imagina. Probabil v-ați pregătit rucsacul pentru că procedem într-o nouă aventură. Să începem! Mâine, fetelor, puteți să vă căsătoriți liber. Ați fi supraviețuit pe aceste timpuri să trăiți într-o stâncă, departe de lume, izolați. De aceea ne îndreptăm spre cufărul comorilor satului Cosăuți, unde vom afla cine au fost strămoșii noștri și cui datorăm viața cea de astăzi. Aici ne așteaptă cu drag doamna Aurica Usatiuc, directorul muzeului din satul Cosăuți. Bună ziua, doamna Aurica! Bună ziua! Este adevărat că în acest muzeu sunt păstrate relicvele acelor mai vechi așezări omenești de pe teritoriul Republicii Moldova? Da, e adevărat. Și asta ne demonstrează vestigiile arheologice descoperite pe teritoriul localității. Vă invităm să le vedem. Vă mulțumim! Haideți cu noi! La Cosăuți a fost descoperită una dintre primele așezări umane din epoca paleoliticului. Deci și săpăturile arheologice au dat la iveală fosile de cerb polar, mamut, rinocer, deci care au fost descoperite la stațiunea paleolitică Cosăuți și în defileul care desparte satele Cosăuți și Iegoreni. Aici avem un element al maxilarului de mamut, descoperit la aceeași stațiune paleolitică Cosăuți. Și aici ce avem? Aici stă un cup de sare de pe fundul mării? Nu. Este șpatul de Islanda, o rocă care pe timpuri se extragea în cariera de granit și petriș. Dar dovezile ale existenței mării sarmatice la Cosăuți le puteți vedea aici. Extraordinar! Sunt mai multe cochilii. Da, cochilii, scoici, diverse tipuri de granite și pietre de calcar. Priviți ce forme interesante și... Apropo, din cochilele acestea și din calcarul ăsta, acum în satul Cosăuți, datorită meșterilor populari, sunt prelucrate și sunt create diverse opere de artă. Aici la film vedem acea rocă de Islanda. Da, șpatul de Islanda, fragmentat în porțiuni mai mici. Dacă atragem atenție în această parte, putem să comparăm cu o bucată de meteorit sau ceva neobișnuit, cristal, adică cumva ne duce în eroare această rocă. Așa, este un tip de granit cernochit, este amestecul granitului alb cu granitul negru. Da? Și la fel avem deci un amestec al granitului roșu cu granitul negru, gabronolitul. Continuăm excursia prin Muzeul de Istorie și Etnografie Cosăuți, deci unde putem găsi elemente și unelte de muncă ale femeilor cosăuțene, deci pentru prelucrarea lânii și cânepei, suveici, elemente de la stative, de la războiul de țesut. Deci în continuare putem vedea elemente care erau folosite în gospodării, de către bărbați. Deja vorbim despre râșnița de prelucrat semințele de porumb și de grâu, cântarul pentru greutăți. Iar dacă vreți să creșteți masa musculară, este o variantă optimă. Deci, de fapt, avem o formă veche a cântarului cu tagere și ghire, care era utilizată de către
oameni pentru a egala masa unui bun. Deci, pe un talger se punea bunul care urma să fie cântărit, pe celălalt, deci ghirile, adică greutățile, și când se egalau părțile, atunci se primea masa bunului cântărit. Atenție! Acest exemplu, acest model, poate fi asimilat și cu simbolul romanilor, cel al balanței, al dreptății, a zeiței Minerva. Aici avem o serie de vase și ustensile gospodărești folosite de femei la lucrurile casnice, iar interesant poate servi acest obiect. Iar fetele care vin la Cosăuți poate să aibă norocul să se facă și frumoase. Da. Avem drotul, așa, deci care era încălzit la foc, așa, și fetele aveau posibilitatea să-și facă părul ondulat atunci când se găteau să meargă la șezătoare în sat. Mâine, fetelor, puteți să vă căsătoriți liber. Cultura întotdeauna a trezit interes pentru cosăuțeni și a fost, este și va fi o mare valoare. Aici avem în muzeu o colecție de patifoane, radiolă, un aparat vechi de fotografiat, un difuzor radio și un aparat de telefon recent descoperit în cariera de granit și petriș, care se utiliza în timpul exploziilor, făceau contactul telefonic dintre savanți, doctori, deci care ne mândrim. Într-adevăr, oamenii fac istoria. Oamenii sunt cei care lasă o amprentă adâncă în tot ceea ce se numește civilizație. Frumos! Mulțumim! Tipărim în istorie vizita noastră la muzeul din satul Cosăuți, unde istoria respiră prin amintiri. Prima dată a fost de Statele Unite. Da, vă și aici o poză aici, e Statele Unite. Dacă priviți atent, puteți observa straturile de calcar care aparțineau cândva mării salmatice. Pe parcursul a mii de ani s-au depus argila și s-a format acest strat de pământ. Cât de minunată este geologia! Ca să uitați de grijile cotidiene, vă invităm să poposiți la Mănăstirea Cosăuți. Mănăstire ce a fost deschisă pentru prima dată la 3 iunie 1993. Însă, ca să știți, pe aceste locuri a existat o altă mănăstire de călugări cu același hram, acoperământul Maicii Domnului. Însă, din cauza calamităților și din cauza amplasării geografice nefavorabile, aceasta s-a demolat pe parcursul anilor.
nu v-ați săturat de călătorit și mai aveți nevoie de o doză de aventură, nu ezitați să călătoriți prin pădurea de la Cosăuți până la peștera rupestră, peștera în Gretă, până ce am mers foarte mult, ne-am urcat sus, nu știm unde e stânca exact, suntem în căutare, suntem transpirați și obosiți, însă noi nu cedăm, ceea ce vă recomandăm și vouă. Dacă găsim peștera, numai decât vă arătăm. Ei bine, dragii mei, ne aflăm la 100 de metri altitudine de la Nistru. Pe aici, în aceste locuri, sunt foarte multe stânci de calcar, de aceea se numește pădurea stâncii. Am reușit să o găsim. Peștera Mănăstire, care se mai spune Mănăstirea în Creta sau Mănăstirea lui Pintilei, săpată în același mod ca și peștera lui Bechir, în zona pădurii Sorocii. Ne-am pus întrebarea, oare cum trăiau strămoșii noștri pe acele timpuri când, chiar și dacă trăiau în stâncă, unii sihaștri, ce mâncau, cu ce se alimentau? Cu ciuperci, coarne, cum se mai spune în popor, cu pește vânat. Da. Au fost vremuri grele. Eu mi-aș fi pus întrebarea și voi puneți-vă cei de acasă. Ați fi supraviețuit pe aceste timpuri, să trăiți într-o stâncă, departe de lume, izolați, practic a ceea ce facem acum noi în carantină, însă aveți oportunitatea să descoperiți tainele Moldovei, tainele satului Cosăuți și a pădurilor. Poate voi vă veți descurca mai bine la acest capitol și veți reuși să găsiți stânci.